Bunătăți! Hainele păpușilor 2. Azi vom face un bolero. Pentru bolero aveți nevoie de foarfecă, un ciupic de ăsta nefolosit și o pamblică. E singura pe care o mai am nefolosit. Și o păpușă. Eu am pe asta. Acum știu care e rozul ăsta aici, dar uite, foarte. Luați ciupicul și tăiați o parte. Am mai comode. Am 3 perechi. Nu uitați să nu vă trebuiască. Vom face un bolero, doar cu un bolero cu glugă, așa, cu glugă. Adică ceva în genul. Doar că nu o să iasă chiar atât. Că se va putea închide. Faceți 2 găuri aici. Prin care veți putea pune pamblică. O, Doamne, foarfecă inutilă care nu mai ajuns cu nimic. Vă anunț eu când o fac. Acum luați bolerou, luați funia asta, luați pamblica și treceți-o prin cele 2 găuri. Și asta e boleroul. Acum luați păpușa respectivă, puneți-l pe capul ei, pe capul păpușii. După aceea luați așa și legați-l. N-am mult să vă spun. Ta-dam! Și Google, ce-am? Mi-am amintește Google. Google de asta. Google. O să zic Google pentru că am o chestie cu Google azi, nu știu. Asta prea mult pe Google. Și Omega. Că Omega am fost niciodată pe Omega. Încă. Nu mi-am trăit viața destul, am doar 9 ani. N-am încă să-mi fac Draw My Life. Pe la vreun 10 vă promit că să fac Draw My Life. Și nu o să renunț la canalul ăsta prea rapid, pentru că e primul meu canal. Eu până atunci v-am pupat pe corăniță. Eu am fost Emilia, ca păpușul Emilia, eu sunt Diana. Și pa! Înainte de pa, vreau să spuneți, dacă e să-mi faceți comentarii și să-mi folosiți numele, vreau să-mi spuneți clubul. De ce? Pentru că asta e în sine porecla mea și